Putem spune că astăzi este cea mai fericită zi din viața dumneavoastră? Da, aș putea spune că este următoarea zi fericită după ziua în care ea s-a născut pentru noi. E o zi care cu siguranță o vom sărbători de fiecare dată. Cum a fost? Ce emoții v-au încercat în aceste momente? E greu de spus. Nu știu, e ceva care nu pot să descriu sincer în cuvinte. Am văzut că a avut și unele reacții. Da, s-a ascuns. Cred că s-a emoționat foarte mult când a sesizat că aude ceva. S-a rușinat, efectiv. Practic, la o lună de la operație și la 1 an și 7 luni, acestea sunt primele sunete pe care le-a auzit Sara. Da, într-adevăr, este prima dată când ea aude și sper să perceapă cât mai repede și vocea noastră și să putem să ne bucurăm și să auzim că ne strigă. E ceea ce ne dorim cel mai mult. Să vă spună cât mai repede mamă, da? Nu? Așa e. Spuneți-mi, știu că o să fie o perioadă mai îndelungată de recuperare, ca să zic așa, și Sara va trebui să meargă la logoped. Da, așa este. Va face logopedie, cel puțin o dată pe săptămână și, bineînțeles, noi acasă vom continua ceea ce înseamnă partea noastră de logopedie, ca să zic așa, pentru că cel mai mult contează munca pe care noi o vom face cu ea, să o ajutăm să ajungă, practic, să recupereze ceea ce a făcut până acum și să ajungă să reacționeze și să vorbească exact ca un copil normal la vârsta pe care o are. Deci, așteptați de mult ziua aceasta? De foarte mult. E tot ce ne-am dorit și am avut noroc să fie cât mai curând. Am luptat foarte mult să ajungem aici. Dacă ar fi să-mi descrieți în câteva cuvinte ziua de astăzi, ce ați putea să-mi spuneți? Păi, cred că a fost o zi foarte emoționantă și cu foarte multe sentimente de fericire și de bucurie. E o zi foarte mult așteptată de noi.